Vă place să fiți îmbrăcați la modă? Tuturor ne place. În 15 ani, producția mondială de haine s-a dublat, dar durata de folosire a unui produs a scăzut cu 40%. Iar asta nu este tot atunci când vine vorba de modă. Piața de haine second-hand și vintage cunoaște și ea un trend ascendent în Europa. Potrivit cercetărilor de piață, 65% dintre tinerii generației Z, adică cei născuți între 1996 și 2010, cumpără și articole de îmbrăcăminte la mâna a doua. Iar România nu face excepție. Fie că le achiziționează din magazinele de profil sau prin social media, hainele second-hand ajung tot mai des în dulapurile românilor. Teodora Ghenciu, președintele Asociației Soluții Sustenabile, este acum alături de mine și îi spun bună și bine ai venit. Bună și bine te-am găsit. Așadar, este o tendință, da, și în România tot mai des întâlnită, să reutilizăm hainele purtate de altcineva. De ce ar fi o idee bună și cum să ne ferim și de, nu știu, posibile probleme care pot apărea? Eu mă bucur că e o modă și că e o modă din alt motiv decât era în anii 90, când mai degrabă n-aveam cu ce să ne îmbrăcăm. Din sărăcie cumpăram haine SH. Mă rog, nici nu prea aveam acces la multe haine pe care le vedeam în filme, nu? Haine din străinătate. Deci mă bucur că e o modă de această dată, iată, în rândul tinerilor mai degrabă și din motive mai degrabă legate de mediu. Pentru că sunt sigură că acești tineri care iau astfel de decizii o fac în mod informat. Adică au aflat deja că industria textilă este o industrie foarte poluantă. Această industrie se spune că este responsabilă pentru 4 până la 8% din emisiile de gaze cu efect de seră. Gaze care știm sunt responsabile de schimbările climatice, de încălzirea globală în care ne aflăm, deci fac alegeri conștiente. Poate că pentru cei care n-au studiat deloc problema, 4-8% nu pare așa un procent mare, dar este foarte mare pentru că practic asta se traduce prin faptul că industria modei, indiferent că vorbim de haine, de accesorii, de încălțăminte, produce mai mult dioxid de carbon decât transporturile aeriene și maritime la un loc. Deci înseamnă foarte mult și asta doar dacă vorbim despre poluarea aerului, dar mai este vorba și despre poluarea apelor, pentru că 20% din poluarea apelor provine din această industrie textilă, pentru că se folosesc foarte multe chimicale, foarte multe vopsele. Și există, desigur, și problema socială. Nu știu câtă lume știe că noi, de fapt, am început în acești ultimi ani să vorbim mai mult despre moda sustenabilă și, iată, despre haine vintage sau second hand, în urma unei tragedii. O tragedie care s-a petrecut în 2013 în Bangladesh, acolo unde se fac multe dintre hainele pe care noi le purtăm, când o clădire cu 8 etaje în care funcționau doar fabrici de haine pentru mari branduri internaționale de lux, pur și simplu s-a prăbușit în miezul zilei cu mii de oameni înăuntru, muncitori, croitori și croitorese. Și au murit atunci peste 1000 de oameni și alți peste 2000 au fost grav răniți, unii au rămas cu dizabilități pe viață. Și de atunci s-a creat acest mare scandal care, iată, ajunge până în zilele noastre, chiar dacă s-a uitat cauza. Și asta este o altă mare problemă a industriei textile. Și nu e vorba doar de străinătate. Cred că știm cu toții, acum câțiva ani s-a vorbit și despre condițiile în care lucrează croitoresele românce. Nu erau știrile alea de prin fabricile din Moldova, parcă niște orașe din Moldova, cu femei care nu aveau voie să se ducă nici măcar la toaletă 10-12 ore pe zi. Deci astea sunt condițiile. A fost și România la un moment dat o piață de muncă ieftină pentru cred că încă mai este, magazine. poate, sper că nu mai există condiții de genul ăsta, dar din toate motivele astea se vorbește despre industria modei ca despre noul plastic, pentru că, iată, cauzează multe probleme de mediu și sociale, cel puțin la fel de multe cum cauzează plasticul, dacă nu chiar mai multe. Se spune că o haină este purtată în medie de 7 ori. Ce se întâmplă cu hainele care nu ajung, da, în magazinele second hand, știu și eu, la diverse târguri? Păi le donăm atunci când avem cui să le donăm. Ce ar trebui să se întâmple. Și dacă da? Deci ar trebui să nu le aruncăm, cu siguranță. Da, pentru că marea problemă a hainelor este că în proporție de 99%, cel puțin în România, ele nu se reciclează. Asta e ceva ce poate multă lume nu știe și ar trebui să știe. Hainele în România de la populație
dacă se reciclează în proporție de 1%, pentru că au mai început acum în ultima perioadă să apară și la noi mici afaceri, designer români care au înțeles și ei problema și care încearcă să contribuie în felul lor și care încearcă să refolosească materiale și să producă unele noi, dar cea mai mare parte a hainelor care nu mai pot fi donate ajung la groapa de gunoi sau sunt arse. Asta se întâmplă. Ceea ce în străinătate nu se întâmplă, pentru că există tot felul de da, campanii și nu, problema de este reciclare. una globală, clar, dar poate că acolo, fiind subiectul discutat de mai mult timp, se întâmplă lucrurile un pic altfel. În Franța, de exemplu, mi-amintesc că am văzut o inițiativă tot a unui business care aduna, în timpul pandemiei aduna măști, acum adună haine de la populație care nu mai pot fi purtate și le transformă în mobilă. Ceea ce mi se pare ceva extraordinar. Dar astea sunt lucruri care se întâmplă așa, cu picătura, și ele ar trebui să se întâmple la un nivel mult mai mare. Cum ar trebui să cumpărăm haine astfel încât să putem să le purtăm mai mult de 7 ori, da, și să nu se demodeze niciodată? Care ar trebui să fie raționamentul după care să ne ghidăm atunci când facem cumpărături? Eu mi-am făcut așa un set de reguli de care încerc să țin cont atunci când vreau să cumpăr ceva nou. Sigur, ideal ar fi să folosim cât mai mult ceea ce avem deja sau, iată, să folosim haine deja purtate, nu haine second hand, dar dacă aceste variante nu stau în picioare și ne trebuie un articol sau ne place foarte mult, am aceste câteva reguli de care încerc să țin cont și prima regulă este asta. Să nu cumpăr din impuls. Impuls care vine, nu știu, din culoare, din model, din trend. Unui preț bun. Un preț bun, reduceri, 2 la preț de 1. Pentru că impulsul o să treacă. Dar important este dacă eu voi purta sau nu acea haină de mai mult de 7 ori. Și cum fac asta? Cum îmi stăpânesc impulsul? Pentru că nu mă duc prea des în magazine și cumpăr mult online, îmi pun produsul ăla care îmi place în coș și îl las acolo, adică nu-l cumpăr pe moment. Îl las acolo câteva zile, o săptămână, uneori chiar o lună. Și intru din nou peste o perioadă, dacă nu e o urgență, bineînțeles că dacă e frig afară și îmi trebuie o geacă și aia e, o iau. Deci acum vorbim de dorințe mai mult decât despre nevoi. Și dacă peste o perioadă de timp eu constat că acel produs, să zicem, nu mai este și simt o ușurare, ce bine, l-a luat altcineva, e clar că nu aveam nevoie de el sau nu-mi plăcea foarte mult. Dacă tânjesc după el, atunci o să-l caut, că sunt, slavă cerului, suficiente soluții. Și în felul ăsta îmi stăpânesc un pic impulsul. Apoi mă uit la ceea ce am deja, pentru că am constatat că de multe ori ne cumpărăm produse foarte asemănătoare, nu? Pantofi bej, unul are o dunguță, unul are o inimioară, dar de fapt unul are toc mai scurt, unul mai mic, unul mai... Mă uit la ceea ce am deja și, foarte important, mă uit să văd dacă aș ști să combin haina aia măcar în 3-4 feluri. Pentru că, cel puțin în cazul meu, și știu că multe femei au problema asta, sunt atrase, iată, de produsul respectiv, pentru că arată foarte bine, dar, cum mi s-a întâmplat mie, zace cu ani în dulap pentru că n-am știut niciodată de fapt cum să-l combin. Și atunci o altă regulă de care încerc să țin cont în ultimii ani este asta, să mă gândesc, ok, îmi place foarte mult produsul, e clar că mi-l doresc, dar cum o să-l port? Știu cum o să-l port măcar în 3-4 feluri, astfel încât să nu stea în dulap. Apoi mă uit sigur la material, să fie materiale cât mai naturale, bumbac, dacă se poate bumbac organic, in cânepa, n-am văzut niciun material din cânepă, n-am văzut haine, dar se spune că astea ar fi cele mai sustenabile, lână, mătase, deși și aici sunt discuții, veganii o să zică că nu e asta cea mai bună soluție, dar nu o să intrăm acum în detalii. În orice caz, materiale cât mai naturale și nu în ultimul rând mă uit să fie pe cât posibil fabricate în România, pentru că, slavă cerului, suntem destul de talentați la capitolul ăsta. Sunt mulți designeri români care fac haine foarte frumoase și din materiale naturale. Cred că oamenii trebuie să știe că, dincolo de faptul că putem dona hainele pe care nu le mai purtăm, putem să le și vindem și să obținem profit în urma acestei vânzări, să cumpărăm altceva în schimb. Da. Pentru că sunt tot felul de târguri, tot felul de site-uri, tot felul de locuri unde putem să ne scoatem la vânzare hainele pe care nu le mai purtăm. Da, și mă bucur că a început să se dezvolte partea asta economică, adică până la urmă, de ce să nu și vând ceea ce
am și nu mai pot folosi și să obțin un ban din asta. Am văzut și eu că au apărut tot felul de târguri, sunt tot felul de site-uri, de startup-uri. Îmi place că tinerii, apropo de generația care apreciază moda asta vintage, observ că și în zona asta economică sunt multe afaceri care apar, făcute de tineri, foarte tineri, 20 și ceva de ani, din zona asta de modă circulară. Și mai trebuie să spunem că putem să le găsim și altă întrebuințare. Și știu că tu ai găsit o altă întrebuințare unor haine de ale tale. Da, ne referim la canapea, Husa, nu? da. La husă. Da, a fost tot din nevoia asta. Adică nu m-am apucat așa, hai să mă aflu și eu în treabă ce aș putea să mai fac să-mi schimb husa de canapea. Aveam o nevoie, pentru că asta e, am 2 copii și o husă turcoaz s-a dovedit a fi nu foarte rezistentă. Ineficientă, nu? Rezistentă și atunci trebuia să o înlocuiesc. Am căutat în magazine să-mi iau o husă nouă și atunci, având deja în minte toate aceste principii, domnule, hai să refolosim pe cât posibil, hai să nu mai cumpărăm lucruri noi, am zis, da, de ce să îmi cumpăr eu o husă nouă, care înseamnă producție, fabrică, transport și tot ce înseamnă? Și de ce să nu fac o husă? Văzusem niște poze foarte interesante pe internet din blugi, din denim. Dar sigur nu puteam să mă duc să cumpăr niște blugi, nici măcar de la SH, pentru că nu ar fi fost ăsta scopul. Ideea era să refolosești ceva ce altfel nu ar putea fi refolosit. Și blugii, din păcate, se reciclează foarte greu, nu prea ai ce să faci cu ei dacă sunt rupți sau sunt deteriorați. Și atunci am făcut o chestie extraordinară. Mă rog, nu eu am făcut o chestie extraordinară, eu doar am pus un mesaj, dar oamenii au făcut o chestie extraordinară, oamenii care mă urmăresc pe rețelele sociale, pe Ți-au trimis Instagram perechi sau de pe blugi de Facebook. ale lor? Efectiv, oameni pe care eu nu-i cunosc au auzit mesajul ăsta că eu vreau să dau o viață nouă unor blugi care nu mai pot fi utilizați și mi-au trimis. M-a impresionat o fată care mi-a trimis de la Cluj un pachet pe care l-a plătit ea, nici măcar nu mi-a acceptat să-i plătesc transportul, doar pentru că voia să facă ceva și nu știa unde să arunce aceste haine. Iar pentru mine asta a fost extraordinar, pentru că a fost un semnal că oamenii vor să contribuie la această problemă, doar că au nevoie de alternative și aici statul și autoritățile asta trebuie să facă, să pună la dispoziție alternative, că eu am adunat 20 de perechi de Până pune blugi, statul la Sunt dispoziție sute mii pe alternative, piață. găsim noi alternative. Da. Teodora, îți mulțumesc pentru Mulțumesc prezență. și eu.